Să deschidem cuvântul Domnului. Am un cuvânt pe inimă. Unu Ioan. Citim de la 1 Ioan, capitolul 1. Cuvânt atât de minunat. Mă gândeam la părtășie, ce înseamnă să ai părtășie cu Dumnezeu, cu frații. Vedem că într-o vreme ca aceasta oamenii aleargă fiecare la treburile lor, fiecare trage jalul la lor. Nu mai este dragostea ce era odată. Când spui, haideți fraților să ne rugăm, să vezi că vin cu bucurie și se bucură în prezența lui Dumnezeu. Astăzi, exact se împlinește cuvântul, spune cuvântul că dragostea celor mai mult se va răci și s-a răcit. Pentru că cine are dragoste de Dumnezeu, ce face dragostea? Dragostea uită tot, iartă tot, iubește, de-lung răbdătoare. Amin. Nu-i așa? Amin. Dacă nu avem dragoste în noi, nu putem să avem nici părtășie, nu putem să facem nici fapte bune. Și o grămadă de lucruri care sunt foarte importante. Iar supărarea e un lucru rău care ne macină, care nu lasă ca dragostea să lucreze. Supărare. Ne rugăm la Dumnezeu ca Dumnezeu să lucreze. Amin. Dar ce spune cuvântul Domnului? Mă uitam așa din întâmplare pe telefon și am dat de cartea lui Ioan. Spune în capitolul 1. Ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii, ce am privit și ce am pipăit cu mâini noastre cu privire la cuvântul vieții. Pentru că viața a fost arătată și noi am văzut-o și mărturisim despre ea și vă vestim viața veșnică. Viață care era de la Tatăl și care ne-a fost arătată. Deci ce am văzut și am auzit, aceea vă vestim și vouă, ca și voi să aveți părtășie cu noi. Și părtășia noastră este cu Tatăl și cu Fiul Său, Iisus Hristos. Și vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Vestea pe care am auzit-o de la El, adică de la Dumnezeu, și pe care o provăduim este că Dumnezeu e lumină și în El nu este întuneric. Dacă zicem că avem părtășie cu El și umblăm în întuneric, mințim și nu trăim adevărul. Dar dacă umblăm în lumină, după cum El însuși este lumină, avem părtășie unii cu alții și sângele lui Iisus Hristos, Fiul Lui, ne curățește de orice păcat. Dacă zicem că nu avem păcat, ne înșelăm singuri și adevărul nu este în noi. Dacă ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelăgiuire. Dacă zicem că n-am păcătuit, îl facem mincinos și cuvântul Lui nu este în noi. Amin. Cuvânt atât de minunat care mi-a vorbit mie Dumnezeu. M-am uitat așa întâmplător pe telefon și am dat. L-am mai salvat eu de la aplicația Biblia, câteva versete, cuvânt, tot salvam așa într-o agendă și a sărit în nou cuvântul acesta despre părtășie. Aici cuvântul Domnului vorbește că ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut și ucenicii cu ochii lui Dumnezeu le-a adeverit niște lucruri extraordinare și însuși viața a văzut-o și ne